Avram la Avraham. De la tată înălțat la tatăl multora. Asta nu e doar o schimbare de nume, e o hartă a transformării. Avram înseamnă o statură personală, înălțată. Se aliniază cu Yetzira, lumea formării, unde modelezi viața interioară. Avraham adaugă litera He, o suflare din numele divin. Trecând în Bria, lumea creației și a universalității. He este suflare, He este receptivitate, He este expansiune. Avram este un vas. Avraham este un vas care lasă lumina să curgă prin el. Psihologic, Avram este căutătorul, origine, rol, stăpânire de sine. Avraham este părintele spiritual, identitatea se lărgește. Credința devine relațională. Frica se transformă în încredere. E trecerea de la auto-îmbunătățire la serviciu, de la înălțarea ego-ului la extinderea iubirii. În arborele vieții, Avram pulsează cu chesed, bunătate activă, dar încă personală. Se conectează la bina, înțelegere, maternitate spirituală, transformând dăruirea personală în compasiune universală. Avraham trăiește la punctul de întâlnire, chesed plus bina, iubire matură, generozitate luminoasă. Gândește-te așa, Avram este un soare care își încălzește propria orbită. Avraham este un soare a cărui căldură ajunge la lume. Deci ce înseamnă asta astăzi? Spiritual, nu cresc doar ca să mă simt liniștit, cresc ca să-i ridic pe alții. Profesional, nu doar succes. Valoare creată, oameni îndrumați, vieți hrănite. Relațional, mai puțin ce primesc, mai mult cum pot iubi mai profund. Practica zilnică devine un canal aducând lumină familiei, comunității, mai departe. Reflecție în seara asta. Unde sunt încă Avram? Vrând să fiu special, protejat, înălțat? Ce ar fi nevoie ca să devin Avraham respirând în Heh, lăsându-l să circule fără rezistență? Care este Hehul pe care Creatorul vrea să-l adauge? Iubire, încredere, curaj. De la Avram la Avraham, de la mine, înălțându-mă, la noi trezindu-ne. Deschide vasul, lasă suflarea să intre, lasă lumina să treacă.